Bună ziua, dragi colegi! Facem aici o filmare cu porumbei care de astăzi au intrat în repaus până la primăvară din cauza răpitoarelor. S-au mai liniștit față de alte. Așa, astea sunt femelele. Vom intra și la mascul. Așa. Avem și compartimentul de mascul. Ei sunt mai gălăgioși un pic. Și ei au intrat la staționare și odihnă până la primăvară. Sper să fie iarna bună și blândă. Vă întâmpene, dragi colegi, ne mai vedem și peste câțiva ani. Asta este ce s-a întâmplat în 2020. Mai e un pic și trecem în 2021. La revedere, o zi bună!